care au încăput în jur de 850 de lucrări, 850 de dimensiuni variabile, dar și de, ca să vă dați seama, pornind de la 2-3 metri pe 2, deci un spațiu, trebuie un spațiu, oricum vă închipuiți, extrem de mare pentru a le cuprinde, cu o expoziție de artă contemporană, Bistrița a județului, Bistrița Năsău, în care majoritatea artiștilor care expun aici sunt prezenți alături de nume devenite ilustre ale artei plastice românești care se află în această colecție. Pe lângă această manifestare, în tot parcursul anului au avut loc expoziții în afara Bistriței, în spații profesioniste în țară și în străinătate. Mă gândesc că de la Veneția până la Deva, de la Iași până la Timișoara, și n-aș vrea să uit cea mai recentă care este încă, care a fost vernisată pe data de 8 decembrie, deci în această lună, o foarte mare expoziție a colegii noastre Vioara Dinu la Palatele Brâncovenești de la Mogoșoaia.